eu, de la Voina. Сăi, azi la Tăscuri, точно говорит, de la noi și până la mare. Șase la bucătărie, la cartofi, la păstură, la șapă, la tigai, la borș și mai mare până la copil. Merge treaba la femei, la bărbat, de la educație. Deci mi-a nou. Dacă nu e în care în casă, n-ai gospodina să-i o chiar, nu vrea.